rugăciune din modifenicul ortodox care se citește la bolnavul sau bolnava care nu poate dormi. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește! Dumnezeule cel mare și lăudat, necuprins de gând și de cuvânt, care ai zidit pe om cu mâna ta țărână luând din pământ și cu chipul tău l-ai cinstit pe el, Iisuse Hristoase, numele cel prea dorit, împreună cu Părintele tău cel fără de început și cu prea sfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, arată-te la robul tău, la roaba ta, spuneți-vă numele, și cercetează în suflet și în trup, fiind rugat de prea slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu Născătoarea și Prurea Fecioara Maria, de sfintele puteri cerești fără de trup, de cinstitul, slăvitul, prorocul, înainte mergătorul și botezătorul Ioan, de sfinții slăviți și întru tot răudații apostoli, de cei între sfinți, părinții noștri și dascăl ai lumii și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigorie de Dumnezeu, Cuvântătorul și Ioan Gura de Aur, de sfinții Atanasie și Chiril, de Nicolae și din Mira, de Spiridon, Făcătorul de Minuni, și de toți sfinții ierarhi, de Sfântul Apostol Întâiul Mucenic și Arhidiacon Ștefan, de sfinții slăviți și mari mucenici, Gheorghe Purtătorul de Biruință, Dimitrie Izvărătorul de Mir, Teodor Tiron și Teodor Stratilat, și de toți sfinții mucenici, de preacuvioșii și de Dumnezeu purtătorii părinții noștri, Antonie, Eftimie, Onufri, Atanasie cel din Aton, și de toți preacuvioșii părinți, de sfinții și tămăduitorii fără de arginți Cosma și Damian, Chir și Ioan, Pantelimon, Șermolaie, Samson și Diomit, Mocheșa, Nichita, Raleu și Trifon, și de sfinții a căror pomenire săvârșim și de toți sfinții tăi, și de robului tău sau roabei tale, spuneți-vă numele, și a tuturor celor care nu pot dormi, somn de odihnă, somn trupesc, de sănătate, de mântuire și de viață, tărie sufletului și trupului. Și precum oarecând ai cercetat pe Abimelech, robul tău, la via Agripei, și ai dat lui somn mângâietor, ca să nu vadă căderea Ierusalimului, și l-ai adormit pe el cu somn întăritor, și iarăși l-ai sculat într-o clipă de vreme, spre slava bunătății tale. Încă și pe sfinții tăi, măriții șapte tineri, i-ai arătat vestitor mărturiei arătării tale în zilele lui Deciu, împăratul și prigonitorul, pe care i-ai adormit în peșteră 372 de ani, și ca niște prunci ce se încălzesc în pântecele maicilor, n-au suferit nicio stricăciune spre lauda și slava iubirii tale de oameni și spre arătarea și adeverirea nașterii noastre celei de-a doua și a învierii tuturor. În sus, dar, iubitorile de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului tău Duh și cercetează pe robul tău acesta sau pe roaba ta aceasta, spuneți-vă numele, și le dăruiește sănătate, tărie și bună virtute prin bunătatea ta, pentru că de la tine este toată darea cea bună și tot darul cel desăvârșit, că tu ești doctorul sufletelor și al trupurilor noastre și ție slavă și mulțumire și închinare înălțăm, împreună și Părintelui tău celui fără de început și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi toți. Amin.